Elena, bună dimineața Bună dimineața, Ghenadie. și salutăm pe toți cei care ne privesc. Astăzi ne-am adunat la o sesiune de investigație cu o temă interesantă, sper să vă placă și dumneavoastră. Elena o va cunoaște când se va afla în starea de hipnoză. Așa, Elena, ești pregătită? Da. Oferă corpului tău o poziție cât mai comodă ca să se relaxeze cât mai profund. Inspir. Număr de la 1 la 3, iar la 3 te conectezi la noțiunea de realitate și îmi descrii ce vizualizezi și percepi. 1, 2, 3. Îmi vine cuvântul percepție. Da, ai zis realitate, îmi vine percepție printr-o lentilă multidimensională în care focalizarea poate fi în unghi deschis sau în unghi închis. De la cel care o privește, realitatea începe cu un unghi mic și vorbim de lentile, adică se vede așa cerculeț mai mic, multidimensional, înseamnă și mai mari și mai mari ca extinse. Atât percepția înseamnă lentila prin care privești și ceea ce percepi, iar informația care ajunge la cel care percepe și se uită prin lentilă trece prin toate acele unghiuri, adică lentilele multidimensionale cu care tu privești în exterior și focalizezi. Este vorba de iluzie optică. Realitatea multidimensională, realitatea este multidimensională și poate fi un adevăr sau o iluzie optică. Din motivele acestea a focalizării și a percepției prin toate lentilele prin care privești. Pentru că realitatea tridimensională se privește prin o multitudine de lentile care începe de la unghi închis la unghi deschis. De la atât și începe, uite așa, treptat, iar în față este unghiul cel mai deschis, dar informația, ca și imagine, când ajunge la tine, la cel care privești, se obturează și trece prin toate multitudinea acelea de lentile. E doar lentilă sau este și Nu e careva lentilă. filtru? Pe la asta m-am și referit, filtre sau lentile înseamnă cum privește o ființă umană realitatea și cum este ea percepută, privită și recepționată. Lentilele obturează sau îți creează filtrele sau iluzia. Asta este în funcție de așa se observă. Nu luăm în calcul altele. Cum are loc formarea realității și care sunt etapele
e de desfășurare. La 3. 1, 2, 3. Îmi vine aceeași expresie, realitatea este multidimensională. Nu există o realitate în sine, există o multitudine de realități într-una singură sau într-un spectru mai larg. Revenim la aceeași în funcție de optică. Realitatea este prezentă în lentila prin care privești într-un moment și fracțiune de milisecunde. Ea se conturează prin fractalii de lumină. Reflexia luminii în lentilă, adică ochii tăi sau, dacă aștia avem, că ochii înseamnă tot o lentilă, se conturează realitatea în funcție, că de asta zic, cum vine lumina, prin câte filtre trece sau lentilele care le-am expus, care sunt primele din exterior sunt de unghi mare, iar ultima la tine este de unghi mic. Trece prin toate fractalul de lumină, care ea ajută la conturarea apoi realității. Dar cum? Este unda, adică nu unda, lumina care pătrunde prin toate lentilele, ajunge la tine. Aici se întâlnește cu conținutul tău și se redă, se duce iarăși informația tot sub formă, întâi este lumină, se întrepătrunde cu informația din ceea ce conții și nu numai ceea ce gândești și apoi se emite sub formă de imagini. Asta este conturarea unei realități dintr-o multitudine, pentru că poate fi o realitate, dar dincolo o altă realitate, lateral altă realitate. Cuvântul realitate în sine înseamnă o relativitate. Real poate să înseamne adevăr în etate, adică în etate înseamnă timp, în timp. Adevăr în timp și atunci adevărul în timp este multidimensional, nu este static, este, să spun, totul este, uite așa, dinamic, adică nu există o singură realitate, nu există ceva fix. Care este legătura dintre realitate și percepția senzorială a omului? În momentul când avem o persoană cu percepții extrasenzoriale, ea percepe într-o realitate care va fi dintr-un viitor, spunem. Se conturează, adică simte sau se percepe ceva care îi apare în realitatea lui, în dreptul lui, adică. Dar realitatea personală nu este a lui personală, pentru că toate se întrepătrund, ca și totul se intersectează. A fi personal ar fi însemnând să fii singular și nu există nimic. Iar atâta timp cât suntem mai mulți, toate se întrepătrund ca imagini. Important este distingerea și revin la care este realitatea în funcție de percepție.
observ informația că poate fi mit sau adevăr. Ceea ce este adevăr pentru unul e mit pentru celălalt și invers? Sau în funcție de ceea ce simte, poate simți că se va contura în realitatea lui, în fața lui, și asta înseamnă în unghiul cel mai deschis. Pentru că aici este unghiul cel mai închis, adică aici unde stiu e unghiul cel mai mic, îngust, de optică. Unghiul cel mai deschis, că optica este în formă de pâlnie, este la o distanță. Așa se vede. Realitatea este distanța dintre mine și exterior într-un timp, poți să spui limitat sau nelimitat, dar când vorbim de percepții, de ceea ce se simte că vine în realitatea lui sau se va contura în realitatea lui, este dincolo de unghiul fix, pentru că da, este relativ și de-aia cuvântul realitate. Poate fi, pentru mine poate fi închis sau pentru celălalt e deschis, dar este un câmp relativ, să spun, pentru că eu văd tot timpul realitatea asta personală a unei singure persoane ca și cum se mișcă, se mișcă. Fără să știi, fără să conștientizezi, fără să simți, fără nimic, ea oricum se mișcă. Adică ca și cum tu ești catalizatorul care emani o energie și o faci să se miște. Nu știu dacă am răspuns concret pe întrebare, pentru că mi-apar prea multe imagini. Spectrul de percepere își are și el o influență asupra realității? Spuneai despre cineva cu o percepție extrasenzorială. Aici, la întrebarea asta, spectrul de percepție, dacă mai repet un pic. Da. Spectrul de percepere are o influență asupra? Spectrul de percepere este conținutul tău, interpersonal. De multe ori are sau nu are. Adică e real sau nu e real. Poate fi ireal. Și să o percepi real, pentru că, repet, este vorba de acele lentile. Spectrul de percepere. Ești tu aici de conținut. Și lentila ta este, tu ești cel care te focalizezi în exterior. Lentila ta aici are unghiul închis mic, îngust. În exterior ia fiecare unghi și sunt o multitudine de lentile prin care vezi. Se conturează realitatea. Sau nu, este impropriu spus se conturează. Nu. Se reflectă, să spunem. Sau se reflectă. În exterior este unghiul cel mai deschis. Spectrul de percepere, poate aici, este ireal, dar la tine este ceva real sau viceversa. Pentru că informația poate fi distorsionată la tine în funcție de ce ai în conținut. Poate aici nu e adevărat ceea ce percepi tu. Sau poate fi invers. În momentul când simți că m-am păcălit, că n-am perceput corect. Înțelegi? Așa se mișcă. E ca așa se mișcă, cum să spun, spectrul ăsta de percepție al unei ființe umane. Poate fi sau nu poate fi. Este diferit în funcție de mulți factori.
poți să ai aici tu îți percepi ceva, dar aici nu este așa ceea ce percepi. Dar până ajunge la tine, trece prin toate lentilele și îți arată concret că nu e adevărat ceea ce simți, dar conținutul pe care îl ai rămâi constant acolo, în aceeași derulare. Și este posibil de foarte multe ori ca ceea ce este în exterior să te ajute pe tine să faci un salt de conștientizare în modul de cum ai perceput. Că de-aia spun lentile că seamănă, lentile, nu oglinzi, seamănă cu ceea ce se spune în alte științe de oglinzi. Aici este o imagine și o informație, dar percepția poate fi eronată aici, dar nu că s-a emis de acolo. Și rămâi în aici până, și cealaltă rămâne o constantă până când, cum să spun, există posibilitatea sau nu există, este relativă în funcție de ceea ce conții, înseamnă gândire, credințe, totul. Știi? Acele bine înrădăcinate, știi, programele sau nu, sau ce ai preluat, că și alea sunt tot programe, până când din exterior ai văzut că îți vine și îți arată că nu este ca ceea ce ai perceput. Dar te lovești constant și rămâne o constantă să percepi eronat până când nu vei mai percepe eronat, dacă se poate, la cine se poate. Sau poate fi și invers. Totul e relativ, observ. Nu este static. Asta ține de... Nu are legătură cu realitatea, ci are legătură cu procesul individual în manifestare mai mult în conștiință. Etapele de întrepătrundere la nivel de informație și spargerea limitelor și barierelor mentale, programelor, interferențelor, tiparelor, pentru că asta înseamnă conținut. Înțelegi? Din conținut se poate reflecta realitatea, dar nu numai, pentru că nu este nimic fix. O realitate se poate contura în funcție de mai mulți factori, nu doar din conținut. În conținutul prezent. Prezent înseamnă ceea ce știu din viața asta. Se poate contura în funcție de mai mulți factori și luăm în calcul ce avem în conținutul ca informație și memorii din alte vieți și avem în soft și se conturează în realitatea noastră. Dar noi o percepem eronat că avem o grămadă de lentile filtre prin care vine sau din exterior ești ajutat sau ți se creează realitatea în funcție de interferență, iar tu ești doar un jucător și nu ești prezent și nici conștient. Atunci când există interferență puternică, realitatea o vezi total distorsionat, dar nu e doar că o vezi, este creată în așa fel încât să se manifeste distorsionat din motivele de controlul mental, de interferența care există. Înțelegi? De-aia realitatea nu este statică, nu este fixă, este variabilă. Care simțul omului are o mai mare importanță în aprecierea realității? Niciun. Te poți înșela din toate.
și marjă de eroare există. Aici deja simt și percep că o să fie cu contestație, că te iei după simțul sufletului, ceea ce simți, da? Și de multe ori, că de-aia am spus că e relativ, pentru că așa îmi apar imaginile, te înșeli și de ceea ce simți. Pentru că dacă avem factori externi, înseamnă controlul mental, poate nu e, că oricum nu ești conștient, programe, filtre și interferență, poți să ai o marjă de eroare micuță. Este foarte bun feeling-ul, simțul sufletului, să spunem aceea aici, dar și acolo poate să existe un procentaj de 0,1%, dar e puțin, comparativ cu mentalul, cu celelalte simțuri. Cum să spun? Nu că te înșeli. Nu există asta. Ci că senzorialul percepe aici în realitatea fixă. Ceea ce este în imediată apropiere, nu în multidimensional. Senzorialul nu înseamnă multidimensional, ci aici senzorialul, în sfera, în bucla ta, în câmpul tău, de jur împrejurul tău. A lua în calcul care este cel mai bun nu extrasenzorialul este bun, cum să spun, este bun, dar ci aici, dincolo de gânduri, programe, credințe, tipare care conturează o realitate fixă, când e liniște și asculți aici, procentajul cel mai bun este de aici, a ceea ce simți de aici. Extrasenzorialul este câmp limitat doar de jur împrejur față de partea subliminală care e multidimensional. Acum cred că am redat mai bine. Am spus niciunul deoarece în realitatea în care, în dimensiunea în care existăm și nu numai în dimensiunile, să spunem, mai joase, totdeauna poate exista un procentaj foarte mic de distorsiune, dar nu înseamnă că nu, cum să spun, să nu-l iei în calcul nici ceea ce ba da, e foarte bun, te ajută, dar ce poate exista, adică poate exista, poate nu e realitatea ta, asta cuvântul realitatea deja acum percep că e relativă, știi? Dar el există dincolo de realitatea ta, dar există. Pentru că totul e într-o dinamică. Că tu dacă te intersectezi cu dincolo, posibil să îți schimbi percepția. Înțelegi acum? Da. Deci poate fi niciunul, pot fi toate. Cred că ăsta e, acum văd, nu cred că. Imaginea vine așa, ca informație. La răspuns dat la întrebare. Pot fi toate sau niciunul în același timp. Dar timpul prezent este doar o fracțiune de milisecundă comparativ cu nelimitarea timpului. De asta, cum să spun, se modifică tot timpul orice. Ceea ce la mine este fix dincolo există. În realitatea mea pot să cred că există ceva, dar că nu există ceva
Și aici pot să cred e cuvântul a crede din mental, dar el există dincolo, la celălalt. La o altă persoană există. Sau în altă țară există. Sau în altă planetă există. Apropo de ce mi-ai întrebat, aici mi-apar răspunsurile de ce, și revin la ceea ce am zis, niciunul. Atâta timp cât te afli în realitatea tridimensională de aici și ai un conținut destul de vast, să spun, a programe în soft, până ajungi 100%, că de-aia am dat marjă de 0,1 și vorbesc de majoritatea populației, să accepte și să simtă că dincolo de realitatea terestră există altceva, înseamnă multidimensional. Deci eu am făcut referire strict la asta, nu la chestii de zi cu zi, când spun că nu, că niciunul. Nu la interferențe și la aia, da, sunt reale, când simte persoana ceea ce simte. Deci, revin. Marja de eroare în aici este dată de dimensiune și te face sau ne-a făcut, să spun, să credem că nu există decât realitatea asta în care noi existăm. Iar când vine informația și o realitate diferită de pe altă planetă, din alt univers, începe să se face, cum să spun, se intră în contradictoriu acea marjă de eroare care eu am spus-o la 0,1 din ceea ce simți, când m-ai întrebat de simțuri. Pentru că ceea ce la nivel de dimensiune aproape că este greu de 0,1% există îndoiala, dar îndoiala este datorită dimensiunii în care ne aflăm. Să crezi cu adevărat în vieți pe alte planete și existențe. Datorită constructului și dimensiunii în care ne aflăm. Este acel marjă de eroare 0,1%. Când nu mai există nici aia, s-au spart toate barierele. Și asta mă refer la partea subliminală, care procesul și trece prin toate lentilele alea de conștientizare. Merge în funcție de ceea ce are în realitate. În realitate îi se conturează niște aspecte pe care el se lovește în frontline, iar când vine cineva din exterior și îți spune că în realitatea ta este conturată de factori externi invizibili, apare 0,1% procentaj a părții subliminale de îndoială. Eu la asta am făcut referire. Nu la depinde cine s-o gândi la altele. Că în rest, în viața de zi cu zi, a fiecărui părți subliminale, este foarte bun extrasenzorialul, după care să te iei și feeling-ul, adică ce spune sufletul de aici. Da. Da, 0,1% apare ți-am spus, din constructul în care noi suntem în 3D. Care este legătura dintre realitate și experiența individuală a omului? E un cumul de factori. Cum mai spune, se observ imagini că se conturează, văd așa omul în sine ca și fizicitate, contur, și la nivelul capului se văd foarte multe cercuri cu imagini diferite, cu trăiri diferite, cu stări diferite prin care el trece. În fiecare
cer prin care trece este ca și cum zici că multitudini de realități, pentru că în momentul când a trecut și zicem că e pe undeva pe la jumătate, el nu mai e în realitatea din trecut decât la care a plecat. El se lovește de altceva. Este cumul de mai mulți factori, exact, karmatic, de conținut atât din vieți anterioare ca și experiențe să rectific, experiențe anterioare, nu doar pe Terra, toate, dar majoritatea, dacă el e aici, manifestă mai mult de aici, din viețile avute de aici, ca și similitudini, și de asta spun aici relegat de karma, ca chestiile karmatice, cât și din conținutul care îl are formatat din viața aceasta, de mediul în care a trăit părinții, cum l-au programat, ce a preluat, școală, societate, etc. Probabil o să mă repet, dar oricum le-am formulat întrebările mai interior. Cum influențează la percepția realității construcția socială, normele sociale, valorile, credințele colective, modul de definire a ei, Ca un filtru conștiința foarte colectivă? grosier. Ca un filtru foarte grosier în care ești ca la bancă, să spun, stai doar, că n-ai încotro. El există și este. Iar, da, e ca un mare filtru. Influențează aproape 70%. E mult. Dar asta e aici. Și oriunde te-ai duce are fiecare, e o realitate diferită. Oriunde te-ai duce, nu mă raportez la Terra. Eu repet ca să se înțeleagă. În fiecare, unde te duci, există o realitate. Dacă eu mă mut în altă țară, acolo e altă realitate. Dacă eu mă mut pe altă planetă, acolo e altă realitate și mă conformez normelor. Așa e și aici și așa este pentru tine. Termenii și condițiile de acolo sau de aici. Și există și procentaje foarte mari. Așa funcționează. O fine. Care este rolul științei, metodele empirice, raționamentul logic în procesul percepției realității? Din ce văd, este căutarea unor răspunsuri logice, să spun, concrete la ceva nedefinit, poate fi. Stabilirea unui fix și înlăturarea a orice urmă de a lăsa să se, cum să spun eu, în constructul colectiv, da, este ceva fix de a nu mai crede în altceva, adică ceva impus. Cercetarea este fixă, știința este fixă, este bazată pe ceva concret, fix, pentru că aici la noi, din dimensiunea în care trăim, dar realitatea nu este aceeași în care trăim, nu este aceeași cu ceea ce există dincolo de. Știința și logica relatează doar ceea ce este aici în fix. Nu înseamnă că nu e adevărat, da, dar relatează doar date fixe.
se bazează pe ceva concret și fix, precum mentalul, corpul mental, constructul mental care rămâne oricum aici, în dimensiunea asta. Asta are nevoie de fixare. Pământul este o planetă grosieră și cum să zic, se numește, când spui împământare, ceva dens, material static. De aici e normal ca și dimensiune, ca și construct, să ai aceste, cum să spun, realități. Știința e o realitate, logica știința și logica aparțin doar fixului. Nu mă refer la Terra. Există și în altă parte, dar nu m-am dus să caut. În chestii fixe de care pentru că conferă siguranță, conferă stabilitate, nu lasă loc la inflexiune. Înțelegi? Că inflexiunea înseamnă instabilitate, iar corpul mental și constructul mental nu poate trăi în tridimensional în inflexiune. Pentru că e ca și cum îți pierzi stabilitatea. Și nu poți să rămâi ancorat cu corp fizic cum să spun, în 3D-ul ăsta e ca și cum îți pierzi totul. Și atunci înseamnă, prin această instabilitate, apar disensiuni atât la nivel mental, emoțional, senzorial, știi? Corpul fizic și care este cu corp mental, cu tot, că aparțin aici, 3D-ului, are nevoie de aceste lucruri. Înseamnă fix, stabil, mă țin de ele. Dar nu înseamnă că dincolo de ele nu există altceva. Astea nu lasă loc la inflexiune. Conferă o stabilitate atât emoțională cât și mentală. Prin cercetare s-au stabilit niște reguli, pot să spun, sau niște readevăruri sau niște constante, nu? Niște constante. Dar dincolo de constantă există și mai multe, cum să spun, multidimensiuni văd. Și multidimensional înseamnă și o inflexibilitate. Dar atâta timp cât trăiești aici, ai nevoie de astea. De ancorare, da? Așa că nu venea cuvânt. Care este rolul conștientului și subconștientului în perceperea realității? Conștientul reflectă conținutul din viața aceasta, adică din formatarea, din când te naști până când ești în prezent. Subconștientul aduce în prezent, deci, rectific, conștientul aduce în realitate conținutul din ceea ce ai din când te-ai născut până în prezent. Subconștientul aduce în realitate tot ce este din alte experiențe în spate, prin manifestări de situații, că e persoană, că e situație. Asta e o mică diferență între ele, dar se întrepătrund. Modul în care gândim, simțim și reacționăm la stimuli influențează perceperea noastră asupra realității. Câteodată da, câteodată nu. Aici văd o variabilă. În realitatea de unghi îngust, da. În realitatea de unghi extins, nu.
Eu percep într-un fel despre tine, dar tu nu, dincolo, la tine nu e aceeași realitate. Ceea ce percep eu despre tine, îți dau un exemplu, nu este real la tine. Și la tine este unghiul deschis, acolo de la... Deci unghiul a plecat îngust de aici și la tine ajunge, este unghiul deschis, da? La unghi îngust, aici, că e ca o pâlnie, eu percep eronat. Dar nu, acolo nu este real. Fiecare Dar cu obiectivul lui, nu? noroc că există foarte multe lentile aceste de unghi, știi? De multidimensionale. Un obiectiv cu mai multe lentile, nu? Exact. Contextul temporal și spațial influențează realitatea? Da. Cum? Prin toate spectrele posibile. Exact cum am redat că e vorba de interferență și interferența vine la pachet cu tehnologie și îți creează o realitate falsă și crezi că ești autentic. Acolo e urâtă, știi? Și e temporal. Până când partea subliminală începe să se prindă de șmecherie că e ceva neregulă cu ea. Și de-aia e temporal. Nu este fixă. E ceva temporal. Dacă se prinde, dacă nu, sunt situații în care nu se prinde în viața asta, se prinde altă dată. Și ai mai zis încă un cuvânt, temporal sau? Spațial. E și spațial, că este vorba de spațiu în care existi. Dar e temporal. Și tot revin la cuvântul relativ. Dacă partea subliminală se prinde, adică se începe să deschidă ochii, să conștientizeze, să se... Așa, e temporal, pentru că va face ceva. Și aici luăm părți subliminale care au făcut un proces în viața lor, în realitatea lor, comparativ cu alții care sunt încă acolo. Poate nu e vremea lor, poate nu e timpul lor, poate altă dată. Acolo nu mai e temporal, acolo poate fi static. Nu e, știi cum, expresia nu e timpul, aparține sau este în legătură directă cu conștiința, cu conștientizările, cu program, cu constructele mentale. E timp sau nu e timp, este o relativitate. Timp este. Dar dacă ai multe lentile și programări și conținut care e băgat, depinde de ce ți s-a băgat în soft, stratul e foarte gros. Acolo unde avem o parte subliminală dezvoltată mai mult, se va prinde de șmecherie și e temporară. Avem unde este o parte subliminală micuță sau deloc și este plină de tot felul de constructe, gândiri, comportamente, tipare, programe, interferențe, probabilitatea este relativă să trezească, zic, în viața asta. Poate se trezește în altă viață. Nu e timpul. Nu e timpul ei în viața asta. Totul e relativ. Niciodată să nu spui niciodată. Tu observi că realitatea nu este constantă. Arta, literatura, mass media, cultura, istoria, mitologia contribuie la formarea realității? Da, aici. Dincolo nu.
Nu are nicio legătură una cu alta. Realitatea de aici, da, realitatea de 4D, nu. N-ai nicio treabă. Vezi că e relativă. Realitatea de la mine, prezentul, să spun, dau un exemplu singular, în funcție de ce cercetări, informații, căutări, este una. Realitatea ta este alta. Dar și realitatea comună influențează doar prezentul. Într-un oarecare procentaj. Pentru că este bazat pe fix și pe știință și pe logică. Nu are legătură cu realitatea prea mult, conturarea propriei realități, ci a unei realități colective. La moment, tu ești în starea de hipnoză, ai realitatea ta și eu în starea conștientă am altă realitate, nu? În stare de hipnoză nu ai realitate. Ești în multidimensiuni și vezi de totul. Se vede într-o dinamică, într-o mișcare. În multidimensional nu se vede în punct fix. Și cum percep eu ceea ce îmi redai tu? La nivel de parte subliminal. Te conectezi cu informația din metafizic. Și ți-o transformă în imagini către creier. Pentru că partea subliminală, sufletul, e multidimensional. Nu este fix. Tot ce se derulează se transformă în niște imagini statice, nu? Mai multe imagini statice, da? Ca să poți să le percepi, să le filtrezi. Și totuși, cine ne influențează noastră realitate? Noi între noi și Matrix-ul, care este un construct. În dependență de nivel de conștientizare, suntem cu procentul mai mare de făurire, de a realității noastre proprii? Și aici e relativ. Mai mare, da, procent mai mare, da. Bine. Elena, la 3 te deconectezi de la tematică. 1, 2, 3. Elena, îți mulțumesc mult pentru participare la această sesiune de investigație. Sper că tema a fost interesantă și pentru mine. Și pentru noi și pentru mine a fost foarte interesantă, fiindcă mă gândeam cum noi cum ne formăm realitatea, cum noi o percepem. Era o temă interesantă și sper să fie interesantă și pentru toți cei care o să ne privească. Așa că le mulțumim și lor mult. Ne l-am rămas bun. O zi minunată pentru toți, numai bine. La revedere!